Dragă suflet stelar, te-ai întrebat vreodată ce este, de fapt, suferința? De ce o trăim? De ce o purtăm în trup și în inimă? Și de ce pare că uneori ne modelează mai mult decât bucuria? Suferința este una dintre cele mai mari enigme ale existenței noastre. Când vine, o simțim ca pe o povară grea, ca pe un gol care ne strivește pieptul și ne taie respirația. În acel moment, tot ce știm pare că se destramă. Însă, dincolo de aceste trăiri, există o perspectivă mai înaltă, căci sufletul nostru nu suferă niciodată. Sufletul este nemuritor, întotdeauna centrat în lumina divină. El privește existența de la un nivel unde totul este parte dintr-un dans perfect al creației. Pentru suflet nu există greșeală, nu există pedeapsă, nu există pierdere. El doar alege experiențele prin care partea umană va trece, tocmai pentru ca această parte fragilă, efemeră, să poată simți densitatea materiei și să descopere în ea ecoul propriei divinități. Așadar, suferința nu este a sufletului, ci a umanului din noi. Ego-ul este acea parte care se agață de roluri, de forme, de idei fixe despre cum ar trebui să fie viața. Și când realitatea nu se aliniază cu aceste așteptări, apare durerea. Într-un fel subtil, suferința este tot o formă de neacceptare, o luptă mută a ego-ului împotriva a ceea ce este. Dar aici se ascunde paradoxul. Prin însăși această luptă, prin această densitate care pare insuportabilă, sufletul își atinge scopul, pentru că prin suferință umanul se trezește. Suferința devine un catalizator, o trezire forțată din identificarea cu rolul. Ea ne obligă să privim dincolo de aparențe, să simțim mai profund, să descoperim ceea ce nu se vede. Am venit aici, pe pământ, ca să experimentăm cum se simte bucuria, dragostea, extazul. Da, le căutăm cu toții. Dar suferința este parte din această alchimie. Ea este cea mai densă vibrație a materiei, iar prin ea învățăm să echilibrăm, să ne desprindem încet de identificarea cu ceea ce nu suntem. Când suferim, ego-ul strică: nu pot accepta asta. Dar sufletul, tăcut, privește și știe: aceasta este poarta. Poarta către o conștiință mai înaltă, către compasiune, către un alt fel de a fi prezent în lume. Și atunci durerea capătă sens, nu ca pedeapsă, nu ca întâmplare absurdă, ci ca inițiere, o chemare, o șoaptă, prin care eternitatea ne amintește cine suntem. Suferința nu e menită să ne zdrobească, ci să ne facă transparenți. Ca și cum, prin crăpăturile durerii, lumina ar putea pătrunde mai ușor. Ca și cum, doar atunci când simțim fisura, putem recunoaște că nu suntem doar formă, ci și ceea ce respiră dincolo de ea. Astfel, suferința devine maestrul invizibil care ne dezvelește adevărul.
Ea ne desprinde de iluzia controlului, de iluzia permanenței, de iluzia că suntem doar trupuri și povești. Și ne conduce, uneori cu blândețe, alteori cu brutalitate, spre esență. Și chiar dacă partea umană tremură, chiar dacă lacrimile curg și inima pare că se frânge, sufletul rămâne mereu neatins, calm și scăldat în lumină. El știe că prin tot ceea ce trăim, ne întoarcem mereu la noi înșine, la divinul din noi. Adevărata eliberare nu vine din a fugi de suferință, ci din a o lăsa să ne transforme, din a o privi în ochi și a întreba: ce vrei să-mi arăți? Cine devin prin tine? Și poate că în asta constă adevărata frumusețe a durerii. Ea ne obligă să ne ridicăm privirea dincolo de ziduri, să respirăm mai adânc, să iubim mai mult și să recunoaștem că niciodată nu am fost doar ceea ce doare. Atunci, suferința își dezvăluie darul ascuns. Nu mai este o povară fără sens, ci un portal către o viață mai autentică. Ne face mai transparenți, mai prezenți, mai adevărați. Între stele și piele, între nemurirea sufletului și fragilitatea trupului, suferința devine limbajul prin care amintirea divină se trezește în noi. Dincolo de fiecare rană există o lumină care se naște. Dincolo de fiecare pierdere există un câștig nevăzut. Dincolo de fiecare lacrimă există o chemare către iubire. Iar tu, dragă suflet stelar, îți amintești acum că ești mai mult decât umbra care trece prin tine. Așadar, suferința este doar ecoul care te-a chemat spre lumină. Suferința și-a împlinit rostul. A fost stea și șoaptă, cărare și chemare. Acum, dizolvată în lumina ta, ea lasă loc doar adevărului simplu și etern. Că ești aici să trăiești bucuria de a fi, să respiri frumusețea fiecărei clipe și să strălucești ca esență divină întrupată. Cu iubire mă înclin pentru tot ce-am ales să fim.